Mondială a Sănătății a constatat că prin îndreptarea atenției doar spre bolile transmisibile acute, a dus la o creștere consistentă a costurilor îngrijirilor medicale pentru bolile cronice netransmisibile, deoarece atenția a fost focalizată mai mult pe tratarea acestora și mai puțin pe prevenția apariției acestor afecțiuni, prin depistarea factorilor de risc sau prevenirea apariției complicațiilor în cazul afecțiunilor cronice deja instalate. Această situație a determinat OMS să pună la punct un pachet de intervenții esențiale privind bolile cronice netransmisibile pentru statele cu resurse limitate pentru sănătate, intervenții care să poată fi aplicate prin asistența medicală primară, respectiv medicii de familie. Această decizie a fost luată la Geneva în 2008, după ce în prealabil a avut loc o întâlnire pregătitoare în anul 2007. Se știe că România face și ea parte dintre țările cu fonduri reduse și limitate alocate sistemului de sănătate, motiv pentru care a fost invitată să participe la întâlnirea regională de la Amsterdam din 25-26 ianuarie 2012. În aceste condiții trebuie să aplice recomandările acestui program, acestui plan global de acțiune, cu atât mai mult cu cât OMS, prin aceste întruniri de lucru, a stabilit tipurile de intervenție pe fiecare tip de boală cronică netransmisibilă. Motivația principală de care trebuie să țină seama Guvernul României este aceea că într-o țară cum este România, numai costurile aferente îngrijirilor medicale pentru bolile cronice netransmisibile consumă între 5 și 6% din PIB, estimarea aparține OMS, în condițiile în care în România se alocă doar 3,7% din PIB pentru toate tipurile de servicii medicale ce pot fi acoperite de furnizori. Numai din comparația celor două cifre se poate deduce cât de subfinanțat este sistemul de sănătate românesc. Materialul este mai lung, am să vă citesc doar concluziile. Implementarea acestor intervenții conform recomandărilor OMS va avea beneficii financiare pe termen scurt și mediu pentru medicii de familie și pentru pacienți, iar pe termen mediu și lung pentru finanțarea generală a sistemului sanitar românesc. Medicii de familie vor câștiga mai multă încredere în forțele proprii, vor fi mai bine apreciați pentru activitățile depuse și vor fi mai bine motivați profesional și financiar. Pacienții vor avea o creștere a calității vieții, un indicator foarte important în evaluarea stării de sănătate a acestora, indicator care este corelat în mod direct și cu reducerea costurilor pentru serviciile medicale furnizate, prin depistarea precoce a factorilor de risc, a complicațiilor, sau prin depistarea precoce a unor afecțiuni care, prin tratare în faze avansate de boală, necesită fonduri foarte mari. Mulțumesc frumos, doamna Mihescu. E invitată la microfon doamna Anca Bălan. Bună ziua! Sunt onorată să mă aflu în acest cadru alături de dumneavoastră și aș dori să încep prin a spune că încă de pe băncile facultății, cu mulți ani în urmă, am învățat că este mai ieftin să previi decât să tratezi. Sigur că de-a lungul timpului aceste lucruri au fost verificate științific. Aș dori să mă adresez dumneavoastră dintr-o triplă ipostază de medic, medic de familie, mamă și cetățean. Și din toate aceste ipostaze consider că, da, este nevoie de prevenție pentru a îmbunătăți sănătatea populației. Măsuri bune și științifice și bine organizate de prevenție pot îmbunătăți sănătatea populației. Și ceea ce se dorește, de fapt, este ca prin aceste măsuri adresate unor boli care pot fi controlate, a unor factori care pot fi controlați, depistați și înlăturați din viața noastră, de fapt, întreaga populație să câștige, începând de la copii afectați de boli infecțioase și și alte boli, și terminând cu adultul și cu vârstnicul afectat de boli degenerative sau de boli oncologice. Din păcate, România este pe loc fruntaș, atât în Europa cât și în lume. Ghiciți la ce? La bolile care pot fi controlate și tratate. Desigur că prevenția nu este ieftină și în acest sens sunt necesare fonduri, dar ceea ce de fapt ar presupune o dublă investiție, fiindcă în acest moment sistemul tratează
boli cronice care puteau fi prevenite, dar n-au fost prevenite. Deci trebuie să-și aloce timp și bani pentru a preveni boli, pentru a trata boli sau a depista boli în stadiul incipient, care în timp vor reduce la o scădere majoră a fondurilor în sistem și în final și o dirijare a fondurilor spre prevenție, pentru că nu vor mai fi necesare atât de multe fonduri pentru curativ. Englezii au o vorbă, sunt prea săraci ca să cumpere lucruri ieftine. Deci trebuie să alocăm bani, tocmai pentru că suntem săraci și avem nevoie de o populație și de o națiune sănătoasă. În acest sens, aș dori să reiterez faptul că, într-adevăr, în materie de acțiuni preventive, medicul de familie are un rol central, el fiind primul care se întâlnește cu pacientul la nivelul primelor acuze și plângeri ale pacientului sau cu pacientul sănătos. Dar, pe de altă parte, să nu uităm că este un rol al tuturor, al societății civile, al guvernului. Prevenția nu se poate face numai ca o dispoziție dată de un minister sau de un program. Populația trebuie pregătită, populația trebuie să înțeleagă rolul prevenției și trebuie să accepte această prevenție și să participe la ea. Numai astfel putem reuși. Mulțumesc frumos, doamna Belan. E invitată la microfon doamna Adriana Gal.